Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face chiftele de post vegane, mai dietetice, fără prăjire în ulei. Aceste chiftele se pot unge la sfârșit sau se pot stropi cu puțin ulei presat la rece, asta doar dacă dorim. Dacă nu dorim, putem să le facem și să le lăsăm așa, fără ulei. Ingredientele pe care le-am folosit în această rețetă le veți găsi în descriere și le voi aminti și acum. Pentru început am pus într-un bol mai încăpător 500 de grame de fasole din aceasta neagră, mai mare, pestriță. Fasolele au fost fierte, lăsate la hidratat peste noapte, scurse de apă, spălate și fierte și răcite. Am mixat fasolele cu un mixer din acesta vertical până au devenit pastă, dar dacă nu aveți un mixer, puteți folosi chiar un zdrobitor din acela pentru cartofi fierți. Am adăugat peste fasole 2 dovlecei de aproximativ 300-350 de grame, pe care i-am spălat foarte bine, dar nu i-am curățat de coajă și i-am dat prezătoarea cu ochiuri mari. Am adăugat și o ceapă tocată mărunt, o ceapă uscată, 2 cepe verzi, dar se pot înlocui cu praz sau, dacă nu aveți, le puteți omite, o legătură mare de pătrunjel și o legătură de mărar verde. Usturoi adăugăm după gust, 2-3 căței sau eu adaug mai mult pentru că îmi place foarte mult usturoiul. Și condimente, sare, boia de ardei dulce, vegeta fără monoglutamat și un condiment universal pentru chiftele. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă. Toate acestea le adăugăm după gust, apoi adăugăm și o cană de fulgi de ovăz integrali, din aceia mai fini, aproximativ 150 de grame, și amestecăm foarte bine compoziția. Eu de obicei o amestec așa cu mâna, pentru că simt mai bine ingredientele când sunt omogenizate. Și vom pregăti o tavă din aceasta mare de aragaz cu hârtie deco. Vom forma chiftelele și le vom pune în tavă. Le vom da forma pe care o dorim, așa arată compoziția. Putem să le facem lunguiețe, rotunde. Eu le-am dat de data aceasta o formă așa mai lunguiață, dar important este să nu le facem foarte subțiri, să le facem așa mai grosuțe, deoarece când sunt gătite în cuptor, tot timpul ies mai uscate. Și ca să prevenim uscarea excesivă a lor, este bine să le lăsăm așa mai grosuțe. Eu am obținut 22 de chiftele din acestea, așa cum se vede. Le-am introdus în cuptorul preîncălzit la 200 de grade sau chiar la 220. Am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. După 20 de minute aproximativ le-am întors pe partea cealaltă și le-am mai lăsat încă 15-20 de minute maxim. Nu le lăsăm foarte mult pentru că se vor usca. Apoi le lăsăm să se răcească din nou 15-20 de minute și le putem stropi cu puțin ulei de măsline presat la rece sau le putem unge, le putem pensula cu puțin ulei. Apoi le putem servi. Așa arată în interior. Ce pot să vă spun? Că sunt mai gustoase decât cele cu carne. Eu vă doresc
Poftă bună! Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!